Vom rezolva în cele ce urmează o problemă de geometrie în spațiu pe modelul de evaluare națională pentru 2020, prilej cu care vom discuta despre unghiul determinat de o dreaptă cu un plan și despre cum putem demonstra că patru puncte sunt coplanare. Iată, avem aici problema. În figura de mai jos, pe planul pătratului ABCD se ridică de aceeași parte a planului perpendicularele AE, DF și CG, astfel încât AE are lungimea de 4 cm, DF de 16 cm, iar AB este egal cu CG, egal cu 12 cm. La punctul A mic, ni se cere să calculăm area triunghiului ABC. Și întrucât ABCD este un pătrat, latura pătratului are lungimea de 12 cm, ceea ce ni se dă în problemă. Atunci ABC este un triunghi dreptunghic, chiar mai mult, este un triunghi dreptunghic isoscel, iar area triunghiului dreptunghic, area lui ABC, se va calcula folosind formula cateta ori cateta supra 2. Este egal cu 12 ori 12 supra 2, întrucât lungimile catetelor sunt de 12 cm, este egal cu, vedem aici o simplificare, 12 și 2 se simplifică cu 2, ne rămâne 1 și respectiv 6, iar 12 ori 6 este 72 de centimetri pătrați, ceea ce ne rezolvă punctul A și putem trece mai departe la punctul B. Aflați măsura unghiului determinat de dreapta EF cu planul ABC. După cum știm, planul ABC este de fapt planul pătratului ABCD. Iar măsura unghiului determinat de o dreaptă cu un plan este măsura unghiului determinat de dreaptă cu proiecția ei pe plan. Acum, cum se obține proiecția dreptei EF pe planul ABC? Ne trebuiesc două puncte de pe dreapta EF din care să avem construite sau să construim perpendiculare pe planul ABC. Problema însă ne oferă o perpendiculară din F pe planul ABC și una din E pe planul ABC, adică dreptele DF și EA. Atunci, ținând cont de faptul că D și A sunt picioarele perpendicularelor, înseamnă că dreapta AD, care trece prin picioarele perpendicularelor din E și F pe plan, este de fapt proiecția dreptei EF pe planul ABC. Acesta va fi primul pas, și anume să stabilim proiecția. De ce? Deoarece măsura unghiului determinat de EF cu planul ABC este egală cu măsura unghiului determinat de EF cu proiecția ei pe plan, adică cu AD. Și ne notăm acest lucru. Deci avem faptul că EA este perpendiculară pe planul ABC cu E aparținând planului ABC și de asemenea avem faptul că FD este perpendiculară pe planul ABC. Ambele aceste detalii ne sunt date în problemă, cu F aparține planului ABC. Și atunci vom zice, rezultă că dreapta AD este proiecția, adică PR, pe planul ABC, ne scriem planul, a dreptei EF. Și atunci, măsura unghiului determinat de EF cu planul ABC va fi egală cu măsura unghiului determinat de dreptele EF și proiecția ei pe plan, adică dreapta AD. Acum, în figura noastră, noi nu vedem intersecția celor două drepte, ar trebui să-l prelungim pe EF și pe AD pentru a vedea intersecția, însă vom face un alt artificiu, o altă construcție, și anume, dacă noi am stabilit că ne interesează măsura unghiului determinat de EF cu AD, atunci de ce să nu construim o paralelă la AD care se intersecteze pe dreapta EF, adică o paralelă dusă prin E la AD? Ce reușim atunci să facem? Pe exact ca atunci când încercați să găsiți unghiul a două drepte în spațiu și vorbim de două drepte necoplanare,
și construiți o paralelă la una care să o intersecteze pe cealaltă, exact așa și aici, măsura unghiului determinat de EF cu AD va fi egală cu măsura unghiului determinat de EF cu o paralelă la AD, adică măsura unghiului FEH. Și atunci nu este nevoie de o prelungire, cu toate că am folosit totuși o construcție ajutătoare. Să ne notăm atunci și ceea ce am construit, deci am zis fie EH paralelă cu AD, cu H aparține lui FD, și atunci ne rezultă că măsura unghiului determinat de EF cu AD, despre care vorbisem anterior, este de fapt egală cu măsura unghiului FEH. Adică unghiul determinat de EF cu o paralelă la AD. De aici, problema de geometrie în spațiu va deveni o problemă de geometrie în plan. De ce? Pentru că noi știm care este unghiul, care este măsura unghiului pe care o căutăm, și atunci va trebui să cunoaștem natura triunghiului cu același nume, adică natura triunghiului FEH. Ce înseamnă să cunoaștem natura triunghiului? Înseamnă să aflăm lungimile laturilor. Astfel vom putea ști dacă lucrăm cu un triunghi dreptunghic, cu un triunghi dreptunghic isoscel, cu un triunghi dreptunghic cu 30, 60, 90, ceea ce ne va permite să aflăm măsura unghiului. Să vedem atunci cu ce fel de triunghi lucrăm. În primul rând, noi am construit EH paralelă cu AD. AD este perpendiculară pe FD. De unde știm acest lucru? Deoarece FD este perpendiculară pe planul pătratului, iar AD este o dreaptă din plan. Înseamnă că și EH, care este paralelă cu AD, va fi perpendiculară pe FD. Deci EHF este un triunghi dreptunghic. Mai mult, cele două perpendiculare, FD și EA, sunt paralele și avem faptul că și EH și AD sunt paralele. Înseamnă că ADHE este un paralelogram, iar în paralelogram, laturile opuse sunt egale. Deci, lungimea pe care o are latura AE și ni se dă în datele problemei este de 4 cm, va fi aceeași cu lungimea laturii DH, adică DH are lungimea de 4 cm. Noi cunoaștem lungimea lui DF. DF are lungimea de 16 cm. Iar dacă DF are 16 cm și DH are 4 cm, înseamnă că FH va avea diferența, adică 12 cm. Mai mult, deoarece ADHE este un paralelogram, înseamnă că lungimea laturii AD, care este de 12 cm, va fi egală cu lungimea laturii EH de 12 cm. Iată atunci, triunghiul nostru EHF este un triunghi dreptunghic în care catetele FH și EH sunt segmente congruente, deci este un triunghi dreptunghic isoscel. Și atunci măsura unghiului FEH este de 45 de grade. Vom relua pașii rezolvării imediat ce ne apucăm de rescris. Deci noi am zis așa. Deoarece FD este perpendiculară pe planul ABC, iar în acest plan avem inclusă dreapta AD, ne rezultă că FD este perpendiculară pe AD sau că AD este perpendiculară pe FD. Dar AD este paralelă cu EH. Noi ne-am construit o paralelă și atunci rezultă că și EH este perpendiculară pe FD. Cu alte cuvinte, ne rezultă că triunghiul nostru EHF este dreptunghic în H. Apoi, avem faptul că EH este paralelă cu AD,
Iar FD este paralelă cu AE. De ce FD este paralelă cu AE? Deoarece FD, la fel ca și AE, este perpendiculară pe planul ABC. Deci FD este perpendiculară pe planul ABC și mai scriem și AE este perpendiculară pe planul ABC. Sunt două drepte perpendiculare pe același plan. Și atunci, patrulaterul nostru AEHD este un paralelogram. Este chiar mai mult un dreptunghi, dar nu ne interesează acest lucru. Dacă AEHD este un paralelogram, atunci rezultă că AE este egală cu DH, deci latura AE de 4 cm va fi egală cu, ca lungime, da, cu latura DH de 4 cm și lungimea laturii AD, care este de 12 cm, este egală cu lungimea laturii EH, tot de 12 cm. Deci AD egal cu EH egal 12 cm. Apoi, dacă DH are lungimea de 4 cm și FD are lungimea de 16 cm, înseamnă că FH are lungimea de 12 cm. Deci, DH are lungimea de 4 cm, la fel ca AE, de unde ne rezultă că FH are lungimea de 16 minus 12, pardon, minus 4, da, 4 era lungimea lui DH, deci minus 4 egal cu 12 cm. Și atunci, noi avem EHF, un triunghi care este dreptunghic și catetele au lungimi egale. Deci, voi scrie deasupra, atunci, EH este egal cu HF egal 12 cm, de unde rezultă că triunghiul EHF este dreptunghic isoscel, de unde rezultă că măsura unghiului HEF este egală cu 45 de grade. Iar aceasta, măsura unghiului HEF, este măsura unghiului determinat de dreptele EF și EH. Deci va fi egală cu măsura unghiului determinat de dreptele EF și DA, care este proiecția lui EF pe planul ABC. Deci vom zice la final, rezultă că măsura unghiului determinat de dreapta EF cu planul ABC este egală cu 45 de grade. Reținem deci de aici, unghiul determinat de o dreaptă cu un plan este unghiul determinat de dreaptă cu proiecția ei pe plan. Și trecem atunci mai departe la punctul C. Aici ni se cere să arătăm că punctele E, F, G și B sunt puncte coplanare. Și ne aduce deci la discuția cum putem demonstra că patru puncte sunt coplanare, care ne trimite la începutul semestrului întâi din clasa 8-a, și anume la determinarea dreptei și a planului. Și de acolo ne interesa să ne aducem aminte de două situații, și anume, două drepte concurente determină în mod unic un plan sau două drepte paralele determină în mod unic un plan. Ce vreau de fapt să spun cu două drepte concurente determină în mod unic un plan? Înseamnă că dacă avem două drepte care se intersectează, înseamnă că există un plan și unul singur care să le conțină pe cele două drepte, hai să zicem dreptele A și B. Deci există unic un plan, astfel încât A și B să fie incluse în acel plan. Și atunci, dacă noi am vrea să demonstrăm despre patru puncte, E, F, G și B, că sunt coplanare, atunci vom încerca să arătăm că ele aparțin a două drepte care sunt concurente. Sau putem folosi cea de-a doua situație, care ne spune că două drepte paralele A și B determină în mod unic un plan.
Și atunci, dacă noi vrem să arătăm că punctele E, F, G și B sunt puncte coplanare, vom dori să arătăm că E, F, G și B se află pe două drepte paralele, deoarece atunci aparțin și planului care conține cele două drepte paralele. Acum, personal, mie mi se pare mai ușor să arătăm că ele se află pe două drepte paralele, întrucât așa evităm și o problemă de concurență. Deci trebuie doar să arătăm că cele două drepte, revenind la problema noastră, acele ar putea fi EF și BG, sunt paralele. Și atunci să ne transformăm o problemă de coplanaritate a patru puncte într-o problemă în care trebuie să arătăm că două drepte sunt paralele. Acum, acest lucru nu înseamnă că de fiecare dată vom ajunge la o problemă de paralelism. Se poate ca punctele să fie coplanare și fără ca dreptele EF și BG să fie paralele. Dar iată, în situația noastră, în construcția pe care o avem, precum și în cele pe care le-am întâlnit în testele de antrenament, paralelismul, să aplicăm ghilimelele de rigoare, se vede. Deci merită să-l încercăm. Și să mergem pe concurență dacă nu reușim să demonstrăm paralelismul. Și atunci, cum vom face să demonstrăm acest paralelism? Vom folosi niște construcții ajutătoare, și anume, din punctul G, ducem o perpendiculară pe dreapta FD, pe care am notat-o GK. Ne va fi ușor să arătăm faptul că GK este paralelă cu CD, fiind amândouă perpendiculare pe aceeași dreaptă. CD este paralelă cu AB, deci GK este paralelă cu AB. Mai mult, GK este egală cu CD, egal cu 12 cm. Ce va însemna acest lucru? Înseamnă că GK și AB sunt paralele și egale. Și atunci, patrilaterul ABGK este un paralelogram. Dacă patrilaterul ABGK este un paralelogram, înseamnă că și AK și BG sunt paralele. Deci a arăta că EF este paralelă cu BG va fi echivalent cu a arăta că EF este paralelă cu o dreaptă paralelă cu BG, adică că EF este paralelă cu AK. Pentru aceasta vom arăta că patrilaterul EAKF este un paralelogram. Și în acest patrilater știm deja că AE și FK sunt paralele, întrucât am folosit și anterior faptul că dreptele AE și FD sunt paralele. Revenind la DCGK, acesta este un paralelogram, chiar mai mult, se poate arăta că este un pătrat, iar aici noi știm că CG are lungimea de 12 cm. Înseamnă că și DK are lungimea de 12 cm, laturile opuse fiind egale. Întrucât FD are lungimea de 16 cm, înseamnă că FK va fi diferența, adică 4 cm. Atunci, patrilaterul EAKF este un patrilater care are laturile AE și FK paralele și egale. Deci este un paralelogram. Ceea ce va însemna că EF este paralelă cu AK, care AK este paralelă cu BG, deci, datorită relației de tranzitivitate, proprietății de tranzitivitate a paralelismului, EF este paralel atunci și cu BG. Reluăm cele discutate pe măsură ce ne scriem rezolvarea. Noi am adăugat aici o construcție ajutătoare și am zis fie GK perpendiculară pe FD cu K aparține lui FD. Atunci, dacă GK este perpendiculară pe FD și CD este perpendiculară pe FD, am folosit deja acest lucru, ne rezultă faptul că GK este paralelă cu CD. Dacă GK este paralelă cu CD, iar CD este paralelă cu AB, deoarece ABCD este un pătrat, ne rezultă și că GK
este paralelă cu AB. Mai mult chiar, GK este paralelă cu CD și avem și faptul că FD este paralelă cu GC, deoarece cele două sunt perpendiculare pe același plan, planul ABC. Și atunci, patrulaterul nostru DCGK este un paralelogram. Putem, desigur, să justificăm faptul că este un pătrat, dar nu ne interesează mai mult de atâta. Este un paralelogram, deoarece din faptul că este un paralelogram, vrem să preluăm faptul că GC este egală cu KD, egal cu 12 cm, și faptul că GK este egală cu CD, de 12 cm. Dar, dacă GK este egală cu CD, egal cu 12 cm, atunci GK este egală și cu AB, care este tot de 12 cm. Iar GK este paralelă cu AB. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că patrulaterul ABGK este un paralelogram. Dacă patrulaterul ABGK este un paralelogram, atunci BG și AK vor fi drepte paralele. Deci ne rezultă și ne scriem faptul că BG este paralelă cu AK. Și atunci, a arăta practic că EF este paralelă cu BG este echivalent cu a arăta că EF este paralelă cu AK. Dacă EF este paralelă cu AK, care AK este paralelă cu BG, atunci EF este paralelă cu BG. Și acum, de ce putem spune că EF este paralelă cu AK? Deoarece noi știm că AE este paralelă cu FK, care este aceeași dreaptă cu dreapta FD, și deoarece DK are lungimea de 12 cm, iar FD are lungimea de 16 cm, FK are lungimea egală cu diferența celor două, adică egală cu, să zicem, FD minus DK egal cu 16 minus 12 egal 4 cm, care este egală cu lungimea lui AE. Și atunci patrulaterul EAKF este, după cum spuneam, un paralelogram. Laturile opuse paralele și egale. Două laturi opuse paralele și egale. Deci EAKF este un paralelogram, de unde ne rezultă că și celelalte două laturi sunt paralele. Deci rezultă că EF este paralelă cu AK. Dacă EF este paralelă cu AK, atunci dreapta EF este paralelă cu dreapta BG. Iar dacă cele două drepte sunt paralele, înseamnă că ele determină în mod unic un plan. Adică punctele E, F, G și B sunt puncte coplanare. Și iată atunci și planul determinat de cele patru puncte. Acum spuneam că faptul că cele patru puncte sunt coplanare se poate demonstra și arătând că ele se află pe două drepte concurente. Așa că haideți să vedem și acea a doua variantă de rezolvare. În această a doua metodă de rezolvare, pentru a arăta că cele patru puncte sunt coplanare, vom dori să arătăm că dreptele FB și GE au un punct comun, deci că cele două drepte sunt concurente. Și pentru aceasta ne vom folosi de diagonalele pătratului
despre care știm că se înjumătățesc, deci știm că O este mijlocul atât al diagonalei BD cât și al diagonalei AC. Atunci, în punctul O, vom construi o perpendiculară pe planul pătratului ABCD. Și am notat intersecția acelei perpendiculare cu dreapta FB, am notat-o cu P. Acum, de unde știm că perpendiculara intersectează dreapta FB? Deoarece dacă PO este perpendiculară pe planul ABC, atunci este paralelă cu dreapta FD. Iar PO și FD, ambele intersectează dreapta BD, fiind perpendiculare pe dreapta BD, ceea ce înseamnă că punctul P aparține planului FDB. Noi, practic, am construit în triunghiul FDB o paralelă la una din laturile triunghiului, la latura FD, care intersectează pe cealaltă latură, pe latura FB, în punctul P. Deci să ne notăm acest lucru, am zis fie PO perpendiculară pe BD, de unde rezultă că PO este paralelă cu FD, iar punctul P este intersecția dintre dreapta PO și FD. FB, pardon. Așa. Dar, fiind perpendiculară pe planul pătratului, dreapta PO este paralelă și cu GC și EA. Deci PO aparține și planului determinat de cele două drepte paralele, întrucât aceste drepte, EA, PO și GC, toate sunt perpendiculare pe aceeași dreaptă AC. Deci PO va aparține planului ACG. Practic, noi în trapezul EACG am construit prin punctul O o paralelă la una din bazele trapezului, deci implicit la ambele baze a trapezului. Și atunci PO va intersecta și dreapta EG într-un punct pe care îl notez cu R, despre care nu știm încă că este același punct cu punctul P. Ceea ce vom vrea să demonstrăm este că punctele P și R coincid. Deci, OP este paralel atunci și cu CG și cu EA, fiind toate trei perpendiculare pe aceeași dreaptă AC. Așa că ne vom nota intersecția dintre OP și EG cu R. EG fiind o dreaptă inclusă în planul AGC. Și după cum spuneam, scopul acum este să arătăm că punctele P, în care dreapta OP intersectează pe FB, și cu punctul R coincid. Întrucât perpendiculara pe plan în punctul O este una singură, înseamnă că va trebui să arătăm faptul că OP și OR au aceeași lungime. Deci pentru a spune că punctele P și R coincid, adică P este egal cu R, va trebui să arătăm faptul că PO este egal cu OR, că cele două segmente au aceeași lungime. Voi nota și în paranteză aceeași lungime. Sau, poate mai frumos era să scriu segmente congruente. Cum vom face acest lucru? Păi, în primul rând, în triunghiul FDB, deci ne îndreptăm atenția asupra triunghiului FDB, în care O este mijlocul lui BD și avem faptul că OP este paralelă cu FD. Atunci este paralela la una din laturile triunghiului dusă prin mijlocul laturii BD, de unde rezultă că OP este de fapt o linie mijlocie în triunghi. Și atunci, dacă OP este linie mijlocie, rezultă că OP are lungimea egală cu jumătate din lungimea lui FD,
adică f de supra 2, este egal cu 16 supra 2, egal 8 cm. Aceasta este lungimea lui OP. Apoi, ne îndreptăm atenția asupra lui GCAE, care este un trapez, laturile GC și AE fiind paralele. În trapezul ACGE, avem de asemenea faptul că O este mijlocul laturii AC și că OP, pardon, aici este vorba de OR, este paralelă cu bazele trapezului. Atunci și aceasta este linie mijlocie în trapez. Deci OR, linie mijlocie. În trapez, lungimea liniei mijlocii este semisuma lungimilor bazelor, adică OR va avea lungimea egală cu AE plus GC supra 2, adică este egal cu 4 plus 12 supra 2, care ne dă din nou 16 pe 2, 8 cm. Ce ne arată acest lucru? Ne arată că lungimile segmentelor OP și OR sunt ambele de 8 cm, unde P și R sunt puncte de pe aceeași dreaptă și de aceeași parte a punctului O. Deci dacă ne notăm această relație cu 1 și această relație cu 2, atunci vom zice, din 1 și 2 rezultă OP este egal cu OR, de unde rezultă că cele două puncte nu pot fi distincte din moment ce lungimile segmentelor OP și OR sunt egale, deci rezultă că punctul P și punctul R coincid. Iar deoarece punctul P aparține lui FB, iar punctul R aparține lui EG, înseamnă că FB și EG, de fapt, au un același punct, P și R fiind același punct. Deci, cu alte cuvinte, rezultă că EG intersectează pe FB în punctul pe care îl vom nota cu P. Și puteam la fel de bine să-l notăm cu R. Dacă cele două drepte sunt concurente, atunci, în continuare, ne rezultă faptul că punctele E, B, G și F sunt coplanare, întrucât două drepte concurente determină în mod unic un plan. Și iată, după cum spuneam, avem și această metodă de rezolvare, să demonstrăm că cele patru puncte se află pe două drepte concurente, însă, după părerea mea, este puțin mai abstractă. În ce constă ea, pe scurt? Să pornim de la presupunerea că cele două puncte în care dreptele FB și EG ar intersecta o a treia dreaptă sunt distincte, cum am făcut aici, cu R și cu P, și să arătăm că, de fapt, ele coincid. Am discutat, deci, cu acest prilej, cum demonstrăm că patru puncte sunt coplanare. Vă doresc mult succes în continuare!